10 Steaua, Reghecav versus Gheorghe Hagi. Gazonul se prezintă în condiții foarte bune. Să sperăm că acesta va fi cel mai bun meci al lui Viitorul Constanța. După cum observați, noi avem locurile 11 și 12. Acestea vor fi locurile noastre pentru cele 5 meciuri al lui Viitorul Constanța din play-off. Mulțimea e în delir! Steaua a primit un roșu, oameni buni, un roșu! Nebunie curată pe gazonul Viitorul Constanța! 1-0! Viitor are un gol! Steliștii sunt la pământ! 2-0! Mulțimea e în delir, oameni buni, dragilor și mă răbdări! Steliștii nici nu curăț! Amuzimentul Viitorului! Mița să zici că e cel mai slab din galaxie! Bună seara, București! După cum știți, București a luat bătaie cu 3-1! Viitorul Constanța a bătut Steaua București, ceea ce înseamnă că Viitorul Constanța a trecut pe locul 1!